Copilăria este cel mai inocent și mai de preț dar pe care îl primim. E vremea învățăturilor, a grijilor părintești, a prețuirii, a gesturilor ce rămân întipărite în țesătura ființei noastre pe mai departe. Așa învățăm să oferim. Să ne arătăm aprecierea pentru fiecare grijă, fiecare îmbrățișare sau sărut pe frunte primite necondiționat. Iar asta rămâne cu noi pe mai departe. A oferi este o celebrare a aprecierii și a dragostei. Charm celebrează frumusețea fiecărei femei.